Bună lume, suntem Josie One și Majev și vă prezentăm al patrulea sau al cincilea, al patrulea episod din Minecraft România la dublu. Bun. Dacă mă lovești crăb... Nu eu! Nu! Dă-te-o de aici. Eu încercam să Bun. repar ușa, nenorocit. Cam asta e casa. În ultima filmare am intrat cam brusc, mi s-a gătat timpul. De un but o spart ușa. Bun, Am pus-o la cam loc, asta era- e casa, am mărit-o. Chesturile faci? le-am aranjat, vedeți? Mâncare, Goale. altele. Mâncare și altele. Ce tot ce, Da, multe scări. ce ne De trebuie. la... ce-a rămas? Și două goale, pe care... Asta e de vină. Ce vom face în acest episod? Începem să mărim casa cu încă un etaj și ăsta de aici o să minezi în continuare. Eu? Tu, că numai tu ești combinatul. Why me? Păi tu tot minezi, tu vrei să minezi. No, minează. Tot ce și minează. Mă duc, numai stai să mai fac un târnăcop. E criză. Ui, ce mâncare, frate. Ui, ce mâncare. Deja le dezordonăm. Îmi trebuie niște altele. Trebuie altele. 1, 2, 3. O să vede... Laminat. Vai, ce lag am. Dar păi, nu știu de ce eu de un timp încă tot am un lag infernal. Sau știu ce vin și eu. Torțe! Vine și eu la minat. Ești tu laminat? Da, mă plictisesc. Unde-s bețele? Scuipă bețe. Uite aici. Scuipă bețele. Scuipă-le. Nu mai sunt torțe, mă. Nu. De-abia am 16 Toate torțe. le-ai mâncat. Bă, o secundă. Ok. Ia, deci nu știu cât o să stai asta, bărbă. De vedeți cam jumătate de oră. Da, jumătate de oră a trecut. Dar poate cam așa stai, de o jumătate de oră. Da. Hai că am un stack și 33 de din astea. Hai ce lag am, mă. Gata, trebuie să-mi treacă lagul. Începe să-ți treacă? Ce boală e lagul? Dar de-aia gravă. Da, e gravă, ca și colangita cronică. Bun. Wow, zombie. Ce zombie, mă? Nu-i pași, oricum nu mă interesează pe mine. De ce sap cu ăsta de piatră când am de diamond de... Ai visat prea multe diamante azi noapte. n-ar strica mă niște diamond, știi? Da, pentru asta să săpăm jos. Sapă în jos. Nu, până nu fac armură de fier. Fricosule. Ori am mai găsit încă un spawner de zombie, ori s-au spawnat mulți. Și dual creeper. Dual creeper explosion. Am găsit un loc fain aici. A, nu, asta e Presim că spawnerul să-mi iau vechi. bucata. Presim că să-mi iau bucata pe aici. Eu am găsit spawnerul vechi, Bravo. în care o să facem un mob spawner frumos și de calitate. Adică eu o să fac. Ce vrei să-ți fac? Mi-a bucata. Nu! Acolo sunt zombie. Creeper prost. Nu vrei să scape. De ce n-ai te-ai spawnat în afara cuștii? Iar eu n-am mâncare. O să-mi iau bucata. Ce bucată. De la schelet. Vai ce lag, am dersesc acum. Am un lag. Te faci de râs în fața fanilor. Știi ce? De acum tu filmezi. Hai, Doamne! Nu degeaba se spune creeperului Ninja De Silențiu. acum tu filmezi, frate. Eu trebuie să țin și serverul. Să și filmez.
Doamne, să ții și Skype-ul pornit. Sigur. Nu, tu filmezi de acum. Nu mă interesează, tu filmezi. Da. Episodul viitor tot va filma, dar na. Din episodul viitor, deci pentru toate episoadele, până la episodul 20, tot tu filmezi. 100%. Tu o să filmezi, altfel nu mai fac video cu tine. Sigur. Ține-o serverul. Da, că te chinui jumătate de oră să-ți găsești IP-ul. Mișto nu l-am găsit. Nu am găsit un IP-ul. Bun. Tu și o litere chinezești ai băgat. Și nu era bun. Da, știu. Ce mă enervează, așa. Cred că am găsit cărbune destul pentru o vreme, dar... am găsit, apropo, ce face te interesant. Poți să dai tăpul la mine dacă chiar ești curios. Da, chiar nu-s curios deloc. Bine. Să nu-ți dai tăpul la mine când găsesc diamante, bine? Nu o să găsești. Pe pariu pe 200 de lei că nu găsești. Adică nu episodul ăsta. Da, deja au trecut timpul. Nu mai am cum să găsesc în episodul ăsta. Da, de la avem 6 minute filmate și m-am minat! Deci Care? cred că-ți bat joc, deci... 6 minute de minat, frate. Din 10. Trebuie să facem ceva. Dar cred că lăsăm pe episodul viitor să mărim casa. Da. Da. Și vreau să măresc ca... Ia să fac să puști un pic. Ce? Pușcă, mă! Pușcă! Poate să arc cu săgeți. Sau ai mod. Nu mai pușcă. Nu știu ce am pățit. Unde naiba îi diamondul ăla? Că de obicei în mine găsit des diamond. Adică, mă rog, eu găseam des diamond. Eu n-am găsit pentru că m-am dus să minez după diamond. Puteai să spui mai devreme să caut diamond, dar n-am. După părerea mea, cea mai bună strat este de la 11. Dar na, fiecare are păreri diferite. Pe la 11 ești mai sigur cu diamantele. Și tocmai am dat de apă. Am crezut că este decât diamond. N-ar fi fost rău, să știi. Știu. Doar că e cam beznă. Poți să dai tăpă la mine să-mi aduci torțe? Nu nimic, am găsit redstone. Ține la lumină. Ce fain e, putem să ne facem casă aici. Dă odată torțe sau... Tot aurul e a meu. Eu minez aur, nu Mie tu. trebuie redstone. Adică cât mai mult. Redstone. Da. Deci tu ești ăla care a mâncat tot redstone-ul. Uite aici și redstone. Unde dă-te, că vreau eu redstone-ul. Și Uite. aurul împărțim, da? Da, eu sunt căutător de aur. Că ăsta Și și... pune torțe, că nu avem lumină. No. Vreau torțe. No. Așa, așa, așa. Bun, Beatu. Bravo, bun, bun. Asta e tatucul. Trebuie să spartă în acopă. Mâncare n-ai adus. Nu vrei și un sandwich? Ba da. Nu strica. Lapis lazuli. Da, avem din ăla deja. Da, știu, dar nu mai stricăm nici puțin. Datorită mie. Acum și mie. Da, câte cuburi ai găsit? Am găsit redstone și cărbune și n-am să minez tot cărbunele. Am să merg doar drept. Unde e redstone-ul? L-am luat deja. Ah! Lopată, trece în acțiune. Mai am pe tot de casă, cred că. Mă duc foame. Și revin imediat. Ioi, ce e asta, frate? M-am trezit în infinit. Aici încheiem noi episodul. Ce-au ales? Ciao. Nu știu ceva.